vă sun jarul. Astăzi o să ne jucăm puțin pe Free Fire. Așa vă las. Facem Diamond 1 și nu mai e mult. Sper să facem pe video ăsta măcar Diamond 1, dacă nu ceva. Facem Diamond acum pe episod și că voi nu dați un like. Dacă nu dați like și subscribe, n-am să mai fac videoclipuri. Dacă